Salutare, azi o să vă prezint un intro. Arată destul de tare. E foarte ușor de făcut. O să vi-l arăt fix acum. Arată ceva de genul. Cum ar fi, asta e soarele bate într-un scris și cum să zic eu, și are umbră. Așa. Deci vă trebuie 4 tracuri. Așa. După aia vă duce, deci hai să începem. Media Generation. Vă duceți la Solid Color White. Îl puneți pe ultimul track, ca al 4. Aici dați doar la color și vă alegeți orice culoare. O să-mi aleg un albastru mai deschis, cam așa. După aia îl închideți. Pe al 3-lea track de aici vă duceți tot la media și la color gradient și îl luați de aici, ăsta Epical White to Black. Îl puneți pe 3. Desigur, așa o să vă apară. Pe ăsta îl duceți cam pe aici ca să vi se vadă o culoare aleasă. Cam așa. 2-ul, unde scrie 2, îl duceți foarte jos în capăt. După aia 1 îl duceți cam așa. Dintre plusul ăsta și 2-ul să fie unul la mijloc. Așa. După aia îl închideți, nu mai aveți nevoie. Dați pe al 2-lea track Insert Text Media. Eu o să scriu Text Shadow. Desigur, voi puteți să vă alegeți alt nume. Așa. Nu vă alegeți culoare. Sau puteți. Dar la mine nu e nevoie. Îl faceți puțin mai mic. O să fie pe mijloc. După aia îl închideți. Dați să fie cât asta. Dați Video FX. Și vă duceți fix la Licked Rice. După aia vă duceți la al 2-lea. Dați pe asta. După aia de la aici la culoare vă duceți la negru. Se vadă negru. Adică așa. Blend 1000. Feather 1000. Radius Y tot 1000. Radius X tot 1000. Straight tot 1000. Și o să vi se vadă așa. Adică așa este urât. Și puteți să-l faceți așa. Să nu fie așa de urât. Și cam așa arată. Desigur, dați Animate. După aia, cum să zic eu, apăsați pe asta, îl duceți la sfârșit. După aia, acest pătrat îl duceți în partea cealaltă. După aia, închideți că nu mai aveți ce și o să dăm puțin play să vedeți cum e. Cum puteți vedea, această umbră se mișcă. Dar nu avem soare. Așa că ne ducem la Media Generation, Solid Color Black. După aia nu alegeți nicio culoare, o lăsați așa. Cel mai important
important la Black să dați aici la ADD, ca și mine. După aia vă duceți la VideoFX, bump map, important. Ba nu, da, am pus asta, mai trebuie să punem ceva la text shadow-ul nostru. Este aici location. Este aici, apăsați tot pe Griffin, îl duceți la sfârșit și aici scrieți un minus. După aia îl închideți, nu mai aveți nevoie și o să arate altcumva, puteți vedea. La asta Black se vadă soarele, între ghilimele. Dați la lens flare și dați pe a doua 35 lens. Vă duceți pe negru, ca pe Black. Light, puteți să vă alegeți culoarea, dar nu-i nevoie. Light position, îl duceți în partea dreaptă de sus. Ăsta puteți să-l dați să fie mai luminos, cam așa. Ăsta să fie astea mai mari. Sau să o dau cam așa. Mă rog, după aia apăsați, uite pe asta. Apăsați odată. Ops. Apăsați odată. Îl duceți în capăt. După aia cu asta vă duceți în celălalt capăt, adică în colțul din stânga sus. După aia închideți, nu mai aveți nevoie. Și o să arate ceva de genul. E ceva foarte șmecher. Și asta a fost intro-ul. Salutare, ne mai vedem și data viitoare. Dacă v-a plăcut, dați subscribe și like.